Bună dimineața, a treia zi aici în Afganistan și tocmai ce am schimbat provincia. Momentan mă aflu în Bamian, în provincia Bamian, o provincie din sudul țării, iar astăzi voi încerca să cuprind tot ce este de văzut pe aici. Deci se anunță a fi un vlog uimitor, pentru că dacă în episoadele precedente din seria cu Afganistan v-am arătat orașele, șoselele și v-am spus povești legate de război și de actualul guvern, astăzi o să intrăm puțin mai adânc în istorie. O să vă conving că această țară merită vizitată și o să vă arăt niște peisaje pe care eu personal, când le-am văzut prima oară, m-am gândit că așa ceva nu se poate găsi pe pământ. Regiunea Bamian în sine, această provincie, una dintre cele 36 de provincii ale țării, este de-a dreptul fascinantă, iar relieful și culorile de aici sunt incredibile. Așa că, fără alte adăugiri, haideți să începem ziua. Planul pentru această zi este că vom începe cu Golgola, orașul țipetelor, și vom afla de ce se numește așa și care este istoria lui. După o să mergem la statuile lui Buddha din Bamian, niște statui care datau din secolul 8, dar au fost distruse de regimul taliban în 2021. Totuși, în acel loc au rămas niște lucruri destul de interesante și niște priveliști faine, la fel ca și niște povești faine. Și probabil vom încheia ziua la Banda Mir, cea mai frumoasă rezervație naturală de aici din Afganistan și punctul turistic central al Bamianului. Așa că, fără alte adăugiri, haideți cu mine să explorăm această incredibilă țară. Tocmai ce am primit și eu o sticluță de apă și urmează să intrăm în Golgola. Golgola înseamnă țipăt, înseamnă strigăt de durere și în limba lor, în paștună, se zice Shar Golgola, orașul gemetelor, orașul țipetelor de durere. Și acest loc are o poveste foarte, foarte interesantă. Ca și așezare, datează din secolul 8, când pe aici au început să apară primele civilizații budiste. Foarte multe lucruri din Bamian sunt legate de budism, deoarece aici este unul dintre cele mai vechi locuri inhabitate ale Afganistanului. Motivul pentru care acest oraș poartă numele de orașul țipetelor, orașul gemetelor, este că nepotul lui Gengis Khan s-a luptat în regiune pentru expansiunea Imperiului Mongol și a fost omorât de localnicii din acest oraș. Și chestia asta l-a supărat super, super tare pe Gengis Khan și la vreo 10 zile după incident, într-o seară, acesta a trimis un comando, a trimis trupe și a omorât tot. De la copii, la femei, la bărbați. Și nu într-o manieră frumoasă, a avut grijă să fie incredibil de dureros. Nu o să stau să dau detalii, doar că e ceva ce implică săbii și ochii anumitor copii sau femei. Așa că, da, datorită acestui masacru, țipetele victimelor și plânsetele lor s-au auzit în toată această vale. De aici și numele de orașul gemetelor, orașul țipetelor. Cam așa arată acesta. E interesant că în ciuda războiului, în ciuda tuturor încercărilor, s-a prezervat super, super fain. Nimic din ce vedeți aici nu este restaurat, să spun așa. Într-unele locuri puteți să vedeți și găuri de gloanțe, pentru că talibanii s-au ascuns în acest oraș în lupta lor cu soldații americani și asta le-a adus și victoria decisivă. Americanii nu știau munții de aici. Și să lupți pe aici e efectiv gherilă. Ești ca în jocurile pe calculator. Uitați acolo, găuri de gloanțe. Și în spate, după cum vedeți, avem și un reprezentant al guvernului care merge după noi cu un Kalashnikov, cu armă automată. Uitați și vederea, e absolut incredibilă. Oh, this was a house? Like house. Wow. Way like you go to the upper floor. This is like, can I climb? Yeah, why? Oh, cool. Și interesante scările astea. N-am mai văzut niciodată așa ceva. O să vă arăt perspectiva de mai sus. Fiți atenți. Wow. Uitați cum sunt scările alternate în felul ăsta. Arată super, super fain. Oh, ok. Wow. Aici sunt cupolele caselor. Wow. Looks incredible.
Bă, deci peste tot unde e aici unul cu mitraliera, mâncați așa. Dar m-am obișnuit, m-am vindecat de orice reticență. Fiți atenți ce interesant s-a păstrat. Dar voi vă dați seama cum era să lupți aici? Prin 2000, nu știai cine ți iese după ce colț, te plimbai, o luai pe aici și bum, găseai pe un domn cu arma în față. Deci foarte, foarte greu de luptat în teritoriul ăsta. Am vrut să fac o poză directă cu băieții, doar că nu au voie să apară în poze și nu prea cred că își dă seama cum funcționează o cameră video, așa că el crede că vorbesc singur sau ceva, crede că filmez în față, dar de fapt eu îl filmez și pe el. Cred că pe acolo. Hai să vedem. Ok, wow, ce pe aici? Wow! Ce tare! Mă, faci pe aici niște picioare. E super mișto. Haideți că am ajuns și în vârf. Se urcă mult și abrupt. Eu vă spun, asta e bine să călătorești cât ești tânăr. Că de la o vârstă nu știi dacă le mai duci. Ia uitați ce vedere faină e aici. Și cum se vă munți în spate. Arată incredibil. Sunt curios dacă putem să mergem și mai lângă turn. Wow! Doar priviți acest turn. Doar priviți ce minunăție. Deci v-am spus, țara asta este minunată. Din punct de vedere al naturii și din punct de vedere al experienței per total, este favorita mea pe departe, pe departe. E destul de dificil de călătorit în ea, dar dacă ajungeți aici, e legendar. Adică după ce vedeți frumusețile astea naturale, standardele voastre o să crească până la cer. O țară cu atât de multă varietate eu n-am văzut niciodată. Uitați-vă în vlogurile precedente. Avem păduri, avem sate, avem deșerturi, avem munți, avem zăpadă, avem de toate. Mi-a dat un băiat ochelarii lui de soare ca să fiu băiat mai frumos pe video. Mă simt ca Tom Cruise acum. Locul ăsta ar fi foarte bun de făcut un film. Efectiv, mă mir că băieții de la Hollywood nu l-au închiriat. Bine, nu cred că au voie să se apropie atât de mult ei de zona asta. Și acum o dăm și cu coborârea. Aici nu e așa solicitant fizic, doar că poate să alunece puțin și vă trebuie pantofii potriviți. Adică toți ne-am luat Adidas. În general pe aici porți sandale, pentru că e super, super cald și toată lumea poartă. Doar că pentru zona asta îți trebuie Adidas și eu am pe ăștia cu crampoane care își fac cât de cât treaba. Și pe ei mă bazez să nu cad în nas aici. Dar mă bucur că am putut să vă prezint primul obiectiv de aici din Bamian și este doar începutul zilei, pentru că din interesant o să o dăm în și mai interesant. Următoarea oprire sunt statuile lui Buddha de aici din Bamian, o să vă spun povestea lor și o să vă arăt cât de incredibil poate să fie acest loc. Acum probabil că vine și întrebarea de ce am două persoane lângă mine și încă pe cineva cu armă. Persoana cu armă e de la guvern, deci n-am adus-o noi, numai că aici s-a dat un ordin, deoarece guvernul s-a deschis foarte mult spre turism, să se acorde protecție călătorilor și toți talibanii știu că mă aflu aici și mă protejează. Și au grijă de mine și sunt super, super drăguți, super, super ospitalieri, super, super faini. Dar probabil întrebarea rămâne de ce am mereu două persoane cu mine. Deci, ideea e că tu poți să călătorești singur pe aici în Afganistan. Este posibil. Doar că este destul de dificil din cauza efortului birocratic pe care trebuie să-l faci. La modul că în fiecare regiune, când ai intrat, trebuie să treci prin mai multe proceduri legale. Adică sunt niște puncte de control la intrarea în regiune, unde trebuie să te înregistrezi la gruparea talibanilor din respectiva zonă. După ce ai ajuns în orașul principal, trebuie să te înregistrezi la oficiul turistic, să-ți iei acordurile de a te plimba prin monumentele astea naționale și toate cele, să te înregistrezi la hotel, să te înregistrezi te înregistrezi. Și de asta e foarte bine să ai pe cineva cu tine, e foarte bine să ai un ghid cu tine, pentru că te ajută să fii mai eficient. Cunosc oameni care au fost singuri, motivul pentru care eu nu m-am dus singur e că literalmente nu merită, din cauza faptului că da, nimeni nu o să-ți facă nimic
lumea o să fie drăguță cu tine, doar că o să pierzi super, super mult timp, deoarece să zicem că tu călătorești și ai ajuns într-un punct de control. Nimeni nu vorbește engleza. O să trebuiască să aștepți până sună pe cineva care vorbește engleza. Așa că, dacă știți limba nativă, nu aveți nicio treabă. Vorbiți paștună, mergeți singuri. Dar dacă nu știți limba, pierdeți super, super mult timp. Plus că mai e încă o chestie cu transportul. Nu prea ai transport în comun și e dificil. Sunt multe șosele de munte și toate cele. Așa că cel puțin un șofer trebuie să vă luați. Deci, cum o dați, tot o să aveți pe cineva de-a locului lângă voi când călătoriți aici, deoarece țara încă nu are o infrastructură turistică atât de bine pusă la punct, doar că noul guvern face eforturi incredibile, incredibile. Deci, să vedeți în vlogul următor ce șosele au putut să construiască, ce hoteluri au putut să construiască și toate cele. Atmosfera este foarte prietenoasă și safe din punctul ăsta de vedere pentru turiști. Ăsta este adevărul. Nu am de ce să vă mint, pur și simplu. Nu are nicio treabă cu ce se vinde în presă. Și acum ne-am urcat în mașină și îi dăm. Mergem către următoarea locație, către statuile lui Buddha de aici din Bamian. O să vă arăt puțin și cum e drumul. Deci de asta vă zic, vă trebuie șofer pentru că nu poți să mergi pe jos, n-ai Uber, n-ai Bolt. Există ceva similar de doar în Kabul. Și unele șosele, mai ales în provincii, sunt foarte, foarte blocate în anii 50. Deci țara este incredibilă. Aici timpul a înghețat, nu este poluare, este o curățenie exemplară. Este probabil una dintre cele mai curate țări pe care le-am văzut, pentru că nou guvern e super, super serios cu asta. E foarte, foarte safe pe stradă, nu se ia nimeni de tine, nu te atacă nimeni, deci pur și simplu din punctul ăsta de vedere ești foarte safe. Motivul pentru care ai pază în anumite zone este că există grupuri care nu sunt de acord cu actualul guvern. Și pentru a te proteja de eventual rebeli care au ceva cu guvernul, nu cu tine, dar să nu cazi tu a prost victimă colaterală, primești protecție. Dar atâta tot, este spre binele tău și nu e nimic a ieșit din comun sau bizar. Adică cum ai securitate pe stradă peste tot, ai și aici. Ca să vă faceți o mică idee, uitați aici o șosea. Deci, v-am spus, este puțin cam greu. Tocmai de asta vă trebuie un șofer și vă trebuie cineva care să vă ducă dintr-un punct în altul. Pentru că, sigur, multe taxiuri nu se bagă pe aici și baftă să explici tu șoferului de taxi unde vrei să ajungi. Așa că situația poate să fie o leacă mai complicată. Deci, da, e important să aveți un șofer. Tocmai ce am ajuns și la a doua locație, la statuile lui Buddha de aici, din Bamian. Sunt două statui care au fost dărâmate în 2021 de către talibani, doar că, chiar dacă au fost pierderi ale războiului, structura lor generală încă s-a mai păstrat și zona în sine, locul unde se află, este incredibil, fiind un loc unde atât influența montană cât și influența deșertului pot fi sezizate. În depărtare acolo avem și un tank, o să mergem și mai aproape de el să vedem care este treaba și putem să intrăm în acele mici grote din jurul statuilor. O să obțin niște cadre mai faine cu statuile și cu spațiul în care ele au fost construite. În momentul în care o să ajung mai aproape, o să vă spun și povestea lor, este destul de interesant. Uitați acolo statuile și în față avem un punct de control al talibanilor. Poți să-l filmezi pentru că e o zonă turistică și în zonele turistice e mult mai evident că sunt turiști și nu se ia nimeni de tine. Dar pe stradă, dacă filmezi, până își dau seama că ești turist, te opresc să te legitimeze. Tocmai ce mi s-au deschis porțile către statuie, ăsta mic aici ne spune povestea lor, face un comision, un băiețel care a învățat poveștile și ni le spune. Yeah. Those were huge. 1800 de ani vechime this place has and this statue has. He said, like there's 750 homes, you know, they call Magara. Uh-huh. You know, that times like Buddha's people live here. Okay. And there is like using different type of colors. Very interesting. Old colors, but some places you have see now also.
Tocmai ce am pătruns în statuia de vest, uitați cât de înaltă era, au lucrat 6 generații la construcția acesteia. Ea datează din secolul 8, a fost distrusă în 2021, doar că încă a rămas zona, deci putem să ne facem o oarecare idee legată de mărimea acestei statui. Este foarte, foarte interesantă. Și un alt aspect foarte, foarte fain legat de aceste statui este înălțimea lor, 53 de metri prima și 49 de metri a doua. Mai mult decât atât, în zona asta erau case. This is, he say, like this is like praying room of Și that cam. time. Aha. Buddha people pray here. Ok. Tocmai ce am mai discutat puțin cu localnicii, am mai stat la vorbă, a fost destul de fan, doar că am uitat să pornesc camera. Totuși m-a filmat băiatul meu, m-a filmat toată lumea interacționând cu ei, de fapt, pentru că vă dați seama, turiști pe aici nu e neapărat ceva atât de comun, mai ales din țări îndepărtate, să spun așa. Majoritatea turismului de aici vine din Rusia, Iran și țările de lângă. Au început să bubuie turismul cu chinezii în ultima vreme, deci vin foarte multe grupuri de chinezi, de taiwanezi. E o destinație destul de populară. Europenii, de-abia acum au început să mai intre, vă dați seama. Doar că uitați cât de frumos poate să arate. Și acum ne îndreptăm către cea de-a doua statuie a lui Buddha, de aici. Cea care are 43 de metri, este puțintel mai micuță. După cum vedeți, uitați acolo niște căsuțe. Câte peșteri, deci în peșterile alea trăiau oameni. E un fel de Petra în Iordania, doar că mai puțin popular. Nu știu dacă vedeți, dar chiar acolo, pe vârful formațiunii, este un cap de cămilă, o formațiune de-asta carstică care arată similar cu capul unei cămile. Sunt foarte multe curiozități pe aici. Timp să ai, căței, ne latră, ne mănâncă. Then his work in my Oh, company. very nice. Maybe in 5 years more. Yeah, inshallah. Inshallah, he's a little bit bigger. Then work in Bamiyan for me, for my. That's very good. Farid aici are o școală care practic e o școală ad hoc unde copiii din comunitățile astea rurale ale Afganistanului, unde sistemul de educație nu prea poate să fie pus la punct, că nici măcar n-au curent și apă pe aici, au acces la educație și învață engleză, învață istorie, învață limba lor. Și vorbea cu ăsta micu că îi dă numărul lui de telefon să-l sune părinții că vrea să-l bage la școală, că i-a fost simpatic și foarte, foarte istețel, adică știa istoria, știa cu anii, foarte vorbăreț. Îmi pare rău că nu știu eu limba ca și vorbi cu el, doar că e un băiat super, super bun și chiar sper să aibă norocul de a primi o educație, pentru că are mult potențial, adică la 6 ani să știe atât de multe chestii și să fie așa de dezghețat e destul de rar. Aici a fost un contract între japonezi și cei din Afganistan de reconstrucție și restaurare a statuilor după atacurile survenite în timpul războiului. Până acum s-au făcut doar picioarele, contractul a fost întrerupt datorită situației de securitate, doar că după ce va fi reluat, întreaga statuie va fi construită, deci toată cea gaură din perete va fi plină. Și acum ni să deschid aceste locuri. Chestia e că un localnic nu poate să intre aici, se deschid doar pentru turiști, asta e partea interesantă, tocmai pentru a le prezerva și a reduce traficul, deoarece rocile sunt destul de sensibile, așa că ne apropiem de spațiile interioare. Uite ce au sculptat oamenii ăștia, e fascinant. Wow. Pe tavan vedem o inovație a războiului. Pe vremea când lumea se lupta aici, s-au făcut găuri în acest deal și efectiv se ascundeau prin găurile astea să tragă. Deci războiul în sine a fost destul de dur și au știut să-și folosească foarte, foarte bine terenul. De asta forțele străine au pierdut la urma urmei, pentru că nu știai de unde te lovește. Era o mentalitate de asta și o strategie de asta foarte deșteaptă din partea lor. Cunoșteau foarte, foarte bine terenul. Și acum s-a cimentat, dați la vreo 5 metri deasupra găurii pe care v-am arătat-o și pe aici era o intrare unde soldații tranzitau aceste dealuri prin rețeaua de tunele și surprindeau concurența. Wow! Ce faină e fereastra asta! Dar uitați-vă! Oh!
Uitați, aici s-a mai păstrat din fresca inițială. Evident, întreagul deal era decorat, arăta absolut superb, doar că istoria a avut alt plan cu el. Foarte, foarte multe provocări și munte din spate, Doamne. Îi scrie numărul de telefon pe mână ca să-l poată ajuta să-l trimită la școală. Uitați aici treabă. Ce chestie. Uitați și alți turiști din altă țară. E prima oară când mai văd niște turiști pe aici. Exotic. Oh, where are you from? We're French. France. Oh, very nice, very nice. I'm from Romania. Yeah. From France. From France, yes. And my wife? Yes. Mary, Maria. Tocmai ce am plecat de la acest superb monument și ne îndreptăm către Parcul Național Bandamir și e vreo oră de condus pe aici. What's that? Oh, weed? Oh, ok. Oh, wheat. Am crezut weed. Ok. Da. Deci acum trebuie să mergeți pe Bandamir. E un parc național superb, o oră cu mașina și o să revin de acolo. Poate iau și câteva cadre de pe drum dacă găsesc ceva interesant. Dacă nu, ne vedem în Bandamir. Tocmai ce am făcut o mică oprire în drumul nostru către parc pentru a filma ceva cu drona. După cum v-am zis, prietenul meu are permis pentru așa ceva. În mod normal nu ai voie, dar da, despre asta e vorba. Uitați cât de frumoasă este șoseaua, este încadrată de munți. Șoselele în Afganistan sunt foarte bune, mai ales în zonele de interes pentru tine ca turist, sunt super, super fine. O să arche runda. Așa că, haideți să facem treaba. O auzim, dar nu vedem. Ah, iau-o. Fiți atenți cum o și aterizăm. Va ateriza fix pe mașină. Ia fiți atenți. O altă chestie faină. Mașina noastră nu are numere de matriculare. Și tovarășul meu și-a luat permisul când avea 13 ani pe buletin fals, pentru că aici merge și mai are încă buletinul fals. Deci, practic, pe buletin, el are 26 de ani, dar în realitate are vreo 23. Asta ca idee. Aici, dacă dai o șpagă, îți pui ce dată de naștere vrei, To stop with me. ce vrei tu. I take one Oh, shot okay. again. Și acum pătrundem în Bandamir, Parcul Național al Afganistanului, cel mai faimos parc de aici, 613 km pătrați de natură în cea mai pură formă. Și prima noastră oprire va fi Blue Lake, unul dintre cele mai frumoase lacuri pe care probabil le-ați văzut vreodată. Sunt sigur că o să fie printre favoritele mele. Am mai văzut ceva similar în Kyrgyzstan, la Kelsu, dar se pare că ăsta o să fie mai frumos. Sau cel puțin din poze. Sunt super, super curios, în vreo jumătate de oră o să ajungem și o să ne plimbăm puțin, o să vedem cum arată un parc natural și cât de faină este natura pe aici în Afganistan. Tocmai ce am ajuns și la unul dintre cele 7 lacuri albastre de aici și nu am văzut în viața mea o nuanță de albastru mai frumoasă. Nu pot să cred că locul ăsta este real. Wow! Tocmai ce ne-am așezat puțin pe bancă să admirăm priveliștea, arată de-a dreptul incredibil. Urmează să luăm o bărcuță, doar că până atunci mai dăm niște filmări cu drona, pentru că acest lac este de-a dreptul fascinant. Vă imaginați 2500 de metri adâncime? E abisal, efectiv. Tocmai de-aia e și nuanța aceasta perfectă de albastru. Tocmai ce am intrat și în satul de lângă lac, ne aflăm la baza lacului. Aici este o așezare mică unde sunt tot felul de bazaruri pentru turiști și scopul nostru este să ajungem la lac. Am oprit să mâncăm ceva. E o gustărică, așa, niște cartofi prăjiți, niște pâine. Se mănâncă în corturile astea pe aici. Uitați un braț de lavaș ce mi-a dat acolo. See, there's chips. Aha. Ok. E relativ ok, doar că din ce am înțeles nu trebuie să te bagi pe carne în zona asta, deoarece nu există refrigerare. Să nu uităm că aici nu ai curent electric, ești în mijlocul munților și cel mai bine e să fii safe. Deci niște pâinică de-asta proaspătă, dar la lavaș, niște cartofiuri de ăștia prăjiți pe care ia domnul ăsta cu mâna
chestii de astea, știi? Adică niciodată nu e bine să forțezi nota. Toate magazinele pe care le vedeți aici, în Bandamir, sunt magazine ale femeilor din acest sat, care confecționează aceste produse la ele în casă și le vând turiștilor. Deci cam asta este o modalitate de a împleti valorile foarte conservatoare ale Afganistanului și nu neapărat ale Afganistanului, ale anumitor zone din Afganistan. Pentru că cine a fost aici o să își dea seama că presa exagerează incredibil de mult. Doar că asta e o alternativă pentru familiile mai conservatoare, unde nu se pretează ca femeia să lucreze într-un mediu unde lucrează și alți bărbați. Varianta e să aibă un business. Și femeile aici au voie să aibă business-uri. În general gătesc, vând produse de artă, vând tot felul de haine și au business-uri adresate femeilor. Deci în Kabul ai un mall întreg doar pentru femei, unde lucrează femei. Deci minciuni din alea, că n-au voie la muncă, astea sunt propaganda americană. Nu puneți botul, vă spun că în Kabul e un mall întreg și mai e și un bazar. Am filmat în episodul în care am fost în Kabul. Acolo lucrează doar femei și clienții sunt doar femei. Motivul pentru care eu am avut voie să intru e pentru că sunt turist, dar era full. Credeți-mă că era full. Și ce am văzut anterior e un bazar de femei aici în Bandamir. Deci, din nou, hai să fim serioși, chestiile alea, că n-au voie să iasă de casă, că n-au voie să lucreze, vrăjeală. Tocmai ce am ajuns și la țărm și ia fiți atenți. Sper că eu încerc să ies, dar vreau să vă arăt și cât de curată poate să fie apa. Priviți! Priviți cât de curată este apa, deci n-am văzut în viața mea. În partea asta unde sunt niște pietre, niște marmură sau ce naiba o fi chestia asta, calcit, se vede perfect gradul de curățenie al apei, pentru că contrastează foarte, foarte frumos cu albul rocii. Doar că mai departe este efectiv acest albastru foarte profund care indică adâncimea reală a lacului. Literalmente așa arată o gaură cu apă perfect curată, adâncă de 2500 de metri. Wow! Și aici poți face un foc de tabără, poți să te relaxezi cu prietenii. Evident, avem și steagul noului guvern peste tot. Acum, eu o dau pe aia sinceră. Am venit aici cu niște preconcepții enorme, deci cu niște preconcepții enorme. Și mă așteptam să fie un dezastru. Doar că guvernul ăsta a făcut o treabă incredibilă. Deci talibanii, de când au luat țara, au făcut o treabă incredibilă din orice punct de vedere. În afară de faptul că țara a devenit din nou turistică după vreo 20 de ani de conflict continuu, în afară de faptul că au reconstruit șosele care aveau găuri de bombe în ea, în afara faptului că e super safe pe stradă, adică nu mișcă nimeni, deci nu mai ai criminalitate stradală. Cum să furi? Cum să furi dacă stai în mâna și piciorul cruciși? Cum să furi? Efectiv, te plimbi pe stradă la orice oră, nu mișcă nimeni în front. Pur și simplu, altă chestie, curățenia. Deci au niște pedepse dacă arunci țigări pe jos sau chestii nasol. Nici n-ai voie să fumezi de față cu ei pe stradă. Deci e o disciplină și o militarie și vă spun, țara asta, în momentul în care o să înceapă guvernele internaționale să nu mai enclavizeze și să colaboreze cu ea, e pe un drum foarte bun. E pe un drum foarte, foarte bun. Și chiar cred că Revoluția din 2021 a dus-o în direcția bună. Pentru că brusc a devenit locuibilă și vizitabilă. Acum 20 de ani, baftă să fie ajuns aici. Și acum 5 ani, dacă veneai aici, erai ciuruit. Deci, în felul ăsta, nu știu cum să o spun. Eu am venit aici ca turist, am stat o săptămână. Ai libertate, poți să te plimbi peste tot. Deci nu e ca în Turkmenistan să ți se aloce un ghid și să-ți arate doar el ce vrea. Am văzut și zone mai sărace, am văzut și zone mai bogate, am văzut și sate unde nu exista curent și să stăteau în case de lut și n-au acces la educație pentru că n-au școli, în zonele alea montane. Deci sunt și zone sărace, nu e o țară bogată. Dar a progresat enorm. Ne place, nu ne place, a progresat enorm. Și au progresat pe tonul lor propriu și pe valorile lor proprii. Și din punctul meu de vedere, acum încep niște relații cu China. Au construit chinezii niște autostrăzi, au făcut în Kabul orașul nou, Share Nou se numește. Și s-ar putea să avem surprize. Atâta vă spun, s-ar putea să avem surprize. Hai să mâncăm. Ok, very curious about it. Oh, this bread looks very nice. Oh, I like the texture. Let's try it. Nice and fresh.
How many degrees do you think the water has? Minus 1 or 2. Minus 1 or 2? Okay, okay. And you're gonna jump in it? Yes. Nah, that's crazy. Oh! How is it? Hai că faci șoc de la termic. Să-mi va picioarele, n-aș fi putut niciodată. Bă, voi, cred că nu înțelegeți cât de rece e. Am băgat mâna în ea cât eram în barcă și am rămas cu traumă. Wow! Înghețam în 6 feluri diferite. Eu stau cu vesta asta pe mine și mi-e frig. Wow! Apare 1-2 grade. Nu revei cu minus, că ar fi apărut niște urme de îngheț pe acolo, dar se simte că e rece. Adică dacă o bei, o ții în gură, la modul ăla de rece e. Acum vreau să vă mai arăt ceva de-a dreptul incredibil. E o cascadă. Pe aici s-au format foarte multe cascade micuțe, care practic sunt rezultatul pârâurilor care alimentează acest incredibil lac. Și ce pot să vă spun decât că este absolut superb, așa că tranziți. Doar priviți cât de fain poate să fie. Are puțin din toate, Într-unele zone te simți ca Marele Canion, așa, cu tot relieful ăsta portocaliu. Pe de altă parte, la vreo 10-15 km de aici ai verdeață, lucru care face situația să fie și mai confuză. Deci țara asta e atât de complexă din punct de vedere a naturii, încât oricât te-ai plimba în ea, nu te-ai sătura, pur și simplu. Doar uitați-vă la această cascadă, este absolut superbă. Pentru momentele astea călătoresc, doar priviți. Absolut incredibil, absolut incredibil. Doamne! Tocmai ce părăsim rezervația, deci șoseaua este omor. Ea e relativ funcțională, doar că vă dați seama că o să trebuiască să merg vreo 2 ore pe un drum care mă bălângă în halul ăsta. Dar că sincer să spun, a meritat. Doar pentru imaginea acestui lac și pentru nuanța aia de albastră unică, a meritat. Mi s-au mutat toate pietrele de la rinichi, dacă aveam, dar a meritat. Și acum ne îndreptăm către hotel și vom încheia ziua, pentru că, sincer să spun, sunt destul de obosit. A fost o alergătură totală. Dar uitați-vă cum se vede. No, e prea frumos, e efectiv de pe altă planetă. Am oprit puțin pe marginea drumului, lângă o turmă de oi, să mai facem niște filmări cu drona. Și doar uitați-vă ce frumoase sunt șoselele astea, doar că e pustiu. Adică dacă faci pană pe aici, cred că trece o mașină pe oră. Asta dacă ai noroc. Dar ce pot să zic? Este destul de frumos. Nu mi-am schimbat outfit-ul doar pentru outro. Doar că am rămas fără baterie la cameră și înregistrez acest videoclip în dimineața de astăzi, la vreo 24 de ore distanță de vlogul pe care dumneavoastră l-ați vizionat. Vreau să fac câteva anunțuri. În primul rând, vor urma 4 noi episoade în această serie despre Afganistan, pe care trebuie să nu le ratați, deoarece vor fi cele mai interesante videoclipuri de pe canalul meu. Așa că, pentru a avea garanția că nu veți rata aceste capodopere, pentru că, sincer să spun, sunt foarte mândru de ele, vă rog să dați un subscribe, un share, să împărțiți cu lumea ce e interesant și un like, pentru că mă ajută foarte mult și mă motivează să produc conținut în continuare. Așa că tot ce vă pot dori este o zi bună până săptămâna viitoare, când voi reveni cu un nou videoclip de aici din Afganistan.